Este o dimineață frumoasă, începutul perfect pentru o zi liberă de vară. Ieri seară, înainte să te culci, ți-ai zis că în sfârșit azi te vei apuca de proiectul ăla pe care l-ai tot amânat. Te vei apuca de citit cartea aia care stă pe raft de vreo 5 luni. Vei chema prietenii afară, că totuși ne-am mai vorbit cu ei de ceva timp. Îți vei organiza timpul liber, astfel încât mereu să faci ceva în ziua de azi. Era și momentul să schimbi ceva în viață, parcă ai devenit prea obișnuit cu culoarea pereților tăi și lumina gentilă a ecranelor. Decizi ca înainte de astea să te răsfeți puțin și intri să stai o leacă pe YouTube, Insta, Twitter, ce-o fi, niște relaxare. 10 minute. 20. Nu e așa de mult. Încă un singur videoclip și apoi fac eu ceva. Dar voiam să... mâine. Bună, suntem David și Călin și dacă ce am zis sună cunoscut, atunci aveți noroc. Vrem să vă prezentăm câteva dificultăți ale procrastinării, alături de moduri de a trece peste acestea și a deveni un cetățean folositor pentru societate. Procrastinarea, conform prietenului nostru Google, constă în a procrastina, verb tranzitiv, a amâna în mod nejustificat începerea unei acțiuni, în special din cauza neglijenței habituale sau alenei. Practic, dacă pierdem timpul degeaba fără să ne dăm seama, lăsăm sarcini pe ultima 100 de metri, neglijăm responsabilități ori impuse de noi, ori impuse de alții, putem spune că procrastinăm. Dar asta înseamnă că nu putem avea timp liber? Și toată viața trebuie să o trăiesc ca și la un job? Nu. Timpul liber tot poate să prospere, însă trebuie să fie clar separat de timpul serios. Să existe o balanță între cele două. Precum a zis marele poet Eminescu, work hard, play harder. Nu cred că a zis asta. În cazul în care te consideri o persoană care amână sarcini, sau dacă discuți cu persoane care procrastinează, cel mai probabil ai întâlnit următoarele motive pentru care li se pare greu să o înceapă. Când vrem să începem ceva nou, cel mai probabil o să ne gândim la cele mai grele părți, deoarece ele formează fațada task-ului în sine. Dacă gândim doar astfel, este foarte ușor să ne zicem că e prea mult pentru noi. Asta poate duce la ignorare completă și sau anxietate și mai mare, mai ales în situații speciale, unde am lăsat prea mult pe ultima 100 de metri și sarcinile s-au înmulțit. Este complet normal să fim copleșiți de situații ca acestea, dar trebuie să începem de undeva. Un pas foarte important este împărțirea task-ului în mai multe bucăți, dar mai mici, mai ușor de realizat. Ideea ar fi să ajungem în punctul unde ne spunem ceva de tipul e așa de ușor să fac asta, nu pot să nu o fac azi. Desigur, cu task-uri mai mici, e nevoie de consistență și abundență, altfel ajungem doar să le împărțim pentru că sunt mai ușor de ignorat așa. Ok, avem task-urile împărțite în lucruri mai simple de făcut și par mai ok, să zicem. Dar sunt așa ocupat mereu, nu am unde să pun și atâtea chestii de făcut în program. Sunt câteva moduri de recaptare a timpului, toate depinzând de care e problema actuală. Pot fi lucruri generale și jenant de evidente, precum dormitul mai mult noaptea și ridicarea din pat mai devreme. Lipsa de timp poate fi un rezultat al organizării rele, multitasking-ul care de fapt ne încetinește, distragerile ușoare, din nou rețelele de socializare sau jocuri, dezorganizarea și fizică a obiectelor, dar și psihică cu copleșirea, dar și atitudinea noastră joacă un rol important. Poate nu vrem să acceptăm următoarea afirmație, dar este reală. Trebuie să învățăm să zicem nu. Este una dintre cele mai terifiante, dar importante lucruri de a zice nu la un proiect, la o încredințare, la o cerere. Dacă ne angajăm să facem prea multe lucruri care sunt pentru alții, ajungem să ne ocupăm timpul liber sau, mai rău, să ajungem în burnout de la stresul adus de noi înșine. Adeseori, primul pas în începerea sarcinilor, totodată cel mai important, poate prezenta o dificultate neașteptată. La urma urmei, ne confruntăm cu îndoieli, temeri și incertitudini, toate dintre acestea fiind factori care dezumflă imediat orice determinare.
Dacă stăm să ne gândim, noi oamenii suntem creaturi care prosperă în obișnuință sau habituri și tindem să displacem necunoscutul, schimbarea. Pentru a ne învinge poziția internă, ne putem concentra asupra motivelor pentru care nu ar trebui să ne fie frică sau pentru care vom reuși. Fie că recunoaștem sau nu, cu toții avem deja multe abilități, experiențe și aturi pe care le vom folosi pe măsură ce pornim spre ceva nou. Astfel, dacă abordăm provocări cu o mentalitate dornică de a învăța prin încercare și eroare, ne sporim substanțial șansele de succes. Ok, presupun că o să îmi iau inima în dinți și doar o să încep să fac chestia aia pe care o tot amând de 2 luni. Dar dacă tot nu o să-mi iasă, dacă o să fie totul degeaba. Acest tip de întrebări sunt caracteristice frișii de eșec, altă cauza procrastinării. În mare măsură, se poate aplica aceeași strategie discutată în capitolul anterior de autodeterminare, însă putem la fel de lejer să apelăm la prieteni sau comunități precum cele online. Cu ce ne poate ajuta împărtășirea planurilor cu alții? Ei bine, un pic de încurajare și sentiment de apartenență nu strică niciodată. Foarte mulți din cei pasionați, spre exemplu, de desen, au un așa numit amic de artă cu care se motivează reciproc pentru a menține o anumită disciplină în eforturile artistice. De la un simplu friendly check-up la participarea în competiții de desenat zilnic, toate ne pot asigura că avem susținere chiar și dacă o sarcină nu iese perfect. Sperăm că acest videoclip va fi un catalist care vă va transforma mentalitatea de o să fac mâine. Cât timp reflectați asupra productivității proprii, puneți-vă întrebarea asta. Va fi această zi, una ca oricare alta, marcată de procrastinare, sau vă veți începe călătoria către învingerea acesteia? După cum zicea mărețul Creangă, un șut în fund e un pas în față. Vă mulțumim pentru atenția acordată!